Bine v-am găsit, fraților, la primul episod din The Journey, Alex Hunter. Așa cum v-am promis în comentarii, v-am spus de fapt în comentarii că următorul episod va fi cu Alex Hunter și uitați, m-am ținut de cuvânt și așa am și făcut. În fine, mă rog. Am început eu deja, am ales să joc la Leicester. De ce? Pur și simplu fapt că îmi place mie echipa aceea și pentru că nu am vrut să încep undeva gen la United sau la City, Chelsea, Arsenal, să începem cu o echipă mai ușoară am vrut. Și cam atât, a fost dialogul cu alea, Danny Williams, probabil că știți. Aici sus în stânga vedem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1 și 2 l-am făcut, urmează să facem 3. Deci eu zic, haide să începem. Ensuite, on va tester votre conduite de balle, les gars. Remontez le ballon en étant rapide, précis et équilibré. C'est à vous de jouer. Și începem. Conduit de bal. Adică cum ar veni un fel de conducere a mingii sau ceva de gen. Nu! Ca... Bă, da, prost sunt. Pac. Da, normal episodul trebuia să fie complet. Adică când ne alegeam echipa și toate chestiile. Am mai filmat un episod înainte. De fapt primul episod l-am mai filmat. Doar că am uitat să bag microfonul și nu s-a auzit nimic. Așa că l-am șters și am zis să începem de aici, ca să nu mai revin iar la început. Da. M-am grăbit și na. În fine. Am văzut acolo, eram pe locul 5 parcă sau ceva de gen. Trebuie să terminăm în primii 10. Ah, nu, uitați, suntem pe locul 3. Trebuie să terminăm. Maintenant, on bosse les passes. Soyez bien précis et appliquez. Probabil că o să-l dau în engleză ca să înțelegeți și voi. Pentru că mă descurc cu engleza, adică înțeleg și eu. Dar că l-am dat în franceză pentru că nu știam că o să mă apuc de YouTube și l-am dat ca să fie mie mai ușor. Eu când am cumpărat jocul, habar n-aveam, nici până cap nu-mi trecea mie că eu să mă apuc de YouTube. Mi-a venit așa peste noapte să mă apuc de YouTube. M-am trezit dimineața și mi-am zis, m-am uitat la un videoclip de GTA lui Bercea, probabil că știți, pe canalul lui Bercea, și mi-am zis, bă, hai să fac și eu YouTube. Și am făcut. Da. Suntem pe locul 1, 59.000 de puncte. Perfect. Foarte bine. Da. Eu să spunem, eu habar n-aveam că am să mă apuc de YouTube. Da. On y est. C'est votre dernière occasion de montrer votre talent, placement et votre sens du collectif. Acum văd că e un 2 versus 3 sau ceva de genul. Deci aici sunt varză la chestiile astea. Pentru că mie nu-mi place să joc pe pase la antrenamente din asta. Mi-e place mai mult să șutez. Și probabil că o să pierd mingea și puncte. Probabil am spus. Dă-i mășuri, la ce faci tu scheme, marele căcat. Ce salvează acolo portarul? Da, aici dăm în capul ăla. Cam na, e greu să dăm și noi o pasă bună. Aici apără din nou portarul. Pac. Walker, pe și cum? Spune-mi tu mie cum vrei tu să dau eu gol așa. Oh, ce un mi-am găsit acolo. În fine. Nu le prefacem că suntem bine, suntem pe 3 deocamdată. Probabil mâine sau poimâine va apărea și primul episod de Mafia 3. O nouă serie de pe canal, Mafia 3. Nu o să vă spun acum mai multe despre joc, o să Aujourd'hui, tu as bien joué. Ça ne m'étonne pas. Tu as le foot dans le sang, fiston. Și ce mai vreau să zic? Și după Mafia 3 probabil va apărea un episod cu GTA 5 sau
un episod de FIFA 17 cu în Ultimate J'essaie de Team, rester ori concentré. un Farm Il y a Simulator plein de bons joueurs 17. ici. Nu știu. C'est bien, si tu conserves cette approche, tu as de très bonnes Ajungem noi la chances de Mafia 3 réussir. și după aia vom vedea. Ha, mă, nene. Doamne, cât de urât e ăla. Alex Hunter. Cu două liniuțe așa într-o parte. Deci cred că e din nou 11 versus 11. Cred, nu știu și. Da. Prima oară, adică primul antrenament, 11 versus 11, s-a terminat 0-0. N-am reușit să prind nimic. Am avut nota lui Hunter la 6,7. Așa am avut nota. Ah, ce aproape am fost aici să o recuperăm. Să o recuperăm aici foarte bine. Însă n-am cu cine să joc. Și o pierdem la fel de bine. Și scap acum. Așa ieși mingea afară, avem noroc. Dar ce dai mă acolo? Dai mie pas acolo? Da, pomeni pe așa ceva. Hai! Credeam că o să recuperez. Eram primul ăla. Ia uite bă, dă fault. Că cam așa n-a spus-o de arbitru. Ia, credeam că e cool. Dai mă drumul la minge! Era cât face să o recupereze Hunter acolo. Dacă aveam poziția mai bună. Și ne-au făcut mici la față. Nu e fault. Nu e! Cum să fie bă fault, că a intrat la minge? Da, mă. Cred că de fiecare zi e ziua Crăciunului. Uite, bă, de ce ești criminal? Să moară, mă. Nu acolo am vrut! Cât mă enervează jocul ăsta. Dar îmi place în același timp. Pentru că dacă nu mi-ar plăcea, nu m-aș mai juca. Dar nu pot să trăiesc. Fotbalul e viața mea. Mai ce faci? În descrierea canalului am spus că voi face și vloguri, dacă nu mă înșel. Da, așa mi se pare, că am scris că voi face și vloguri. Și probabil voi face. Probabil primul vlog va fi undeva în data de 10 ianuarie, sau poate chiar și mai devreme, de Revelion, de exemplu, sau de Crăciun, nu știu. Vedem. Dar dacă va fi în jur de 10 ianuarie, sigur va fi un episod când un vlog, de fapt, un antrenament. De fapt, nu cu antrenament. Pentru că eu sunt la fotbal, probabil că nu știați. Adică sigur nu știați, că n-aveați de unde. Și voi face un mini vlog, să zic așa, de vreo 5-6 minute când mă voi duce, când pregătesc așa. Tra-la-la-la-la-la-la, vedeți voi. Deocamdată nu e nimic sigur. Bine găsim aici pasa. Pleacă Hunter. Hunter și... Ce salvează handicapatul ăla de portar?
Aici am centrat ca prostul. Și proștii centra mai bine. Și s-a terminat, tot 0-0. Și suntem pe locul 3, asta înseamnă că ne-au ales. Înseamnă că vom merge mai departe. Și azi alege stilul de joc. Controlează echipa sau Hunter? O să aleg pe Hunter. Logic, dacă e modul Bravo, Hunter. les gars! Normal că o să aleg să joc cu Hunter. Vous avez travaillé avec beaucoup de sérieux. Un entraînement à la dure, c'est le premier pas pour devenir un professionnel et j'ai vu plein de bonnes choses aujourd'hui. Certains d'entre vous semblent même avoir le niveau. Dans les prochains jours, les recruteurs vont évaluer vos performances et moi aussi. Si tout va bien, on vous appellera peut-être pour vous offrir un contrat. Mais si le téléphone ne sonne pas, ne laissez pas tomber. Continuez de vous entraîner et progressez encore. Si au moindre grain de sable vous décidez de tout arrêter, le football n'est pas fait pour vous. Ok les gars, c'est tout pour aujourd'hui. Je vous souhaite bonne chance. Bunicul și mama lui Hunter. Williams, il va jamais la fermer celui-là. C'est une grande gueule ce mec. Il peut dire ce qu'il veut, moi je m'en fiche. Je suis là pour jouer au foot. T'as raison mon vieux. Mais avoue que ce serait trop génial s'il était recalé, non? Tu parles, c'est mon feu le plus cher. J'en rêve tout le temps. Probabil că în timpul meciurilor o să las un pic, la 1, 2, 3. Văd. Je commence le boulot dans une demi-heure. Așa, pământ și vorbesc decât eu nu prea e frumos. Vous croyez que ça ira pour Alex? Il me parle beaucoup de son père ces temps-ci. J'imagine que ces détections, c'est trop de pression pour lui. Il a bien joué aujourd'hui. Ah, haideți, mă... Écoutez, Catherine. À propos d'Harold. Parfois, je me dis que si j'avais pas autant voyagé pour jouer mes matchs, vous voyez, certaines saisons, ça me prenait 10 mois de l'année. Așa spune jocul. Et vous reveniez à la maison, Jim? Și se plimbă cu Vous n'avez mașini jamais abandonné votre famille. Zici că e J'ai trabant. suivi mes rêves. Asta mă miră Pour pe mine. Harold, tout s'est arrêté avec sa Normal, blessure, dacă ça a l'a fost ruiné. atacant bun Et și a jucat nu ça vous a empêché de suficient, suivre trebuia să vos aibă și rêves, el vous bani, avez tout de abandonné. mașini, de casă. Et je n'hésiterai pas à le refaire. Vous savez qu'il veut vous ressembler. Bonjour. Mă rog. Salut! Ça va? Papy, qu'est-ce que t'en as pensé? Ah, vous avez bien joué aujourd'hui, les gars, c'était Hai, impeccable. manele, Vous hai, étiez de hai, loin hai, les hai, plus hai, forts. hai, hai, hai. Alex, je suis très fière de toi. Vous pouvez l'être, Madame Hunter. Dacă o să Comme on dit, la depășim pomme ne tombe jamais loin de l'arbre. Costaud, 16 doté minute d'un bon contrôle, brave comme un video. lion, excellent Probabil pour că voi opri l'attaque. episodul. Celui qu'on nomme le Pentru Didier că Drogba dacă nu, des după temps aia o anciens. să 22 ia buts, prea 68, mult 69. editarea și Vous êtes de Jim fapt nici nu Hunter, știu dacă n'est-ce mai pas? fac On se editare. connaît. Pentru că ați văzut că Je ultimul collectionnais episod les nu am mai vignettes de făcut foot. deloc. În fine, să revenim, deci... Je me présente, Michael Teller. Je travaille pour l'agence de football Rising Până Star. se încarcă pe YouTube. Nous sommes spécialisés dans la formation des jeunes joueurs qui ont du potentiel. Et vous deux, vous en avez plein à revendre. Si vous avez besoin d'un agent, vous m'appelez. Le jour, la nuit ou même à Noël, je vous répondrai. Ceva de gen. On s'en Sau souviendra. un meci, nu știu. Alors, Ori bonne facem journée à un tous. meci, da, un meci gen la J'ai entendu parler de lui. Il profesionist possède déjà du sau temps, la ton père. world class, dar la timp On devrait de l'appeler. ori 6 minute repriza, ori 7 minute repriza, ceva de gen. Cred că voi avea timp aici. Facem măcar o parte din meci. Cred. Iar e cu prostii de-astea, nu cred. Alex, c'est l'agent. Jim, vous savez, c'est dommage que vous ayez joué à une époque où les droits télé n'existaient pas encore. Avec un joueur comme vous, j'aurais pu avoir de jolis contrats. Ouais, mais on ne jouait pas pour l'argent. Non, bien sûr que non. La foule dans le délire. Pff, les héros de la classe ouvrière, tout ça. Vous dessinez? Oh, c'est du design, j'en faisais avant. J'essaie de m'y remettre. Ça fait un bail. Et le voilà, mon footballeur favori.
Haide, mă, nene, mă. Monsieur Taylor, content de vous voir. Tu peux m'appeler Michael, mon grand. Il est très poli, ce jeune homme. On voit que vous l'avez bien élevé, Madame Hunter. Ah, je vous en prie, appelez-moi Catherine. Allez, dites-lui. Me dire quoi? Dès que tu auras signé avec moi, jeune homme, j'irai tâter le terrain. On dirait que tu as fait une sacrée impression. Vous m'avez trouvé une offre? Une ou deux. C'est sérieux? Je n'avais pas vu un joueur débutant susciter autant d'intérêt juste après sa détection depuis des années. Les jeunes joueurs comme toi sont une perle rare, Alex. Il n'y a pas une seule équipe dans ce championnat qui ne veuille pas te recruter. Tu les as toutes conquises. J'ai déjà reçu plein de propositions incroyables pour toi. Évite quand même de prendre ta décision sans réfléchir, d'accord? Les grandes équipes, c'est sûr qu'elles t'offriront beaucoup plus d'argent, mais tu n'iras pas assez souvent sur le terrain de foot. Et c'est justement le temps de jeu qui permet à un joueur de progresser. Alors prends ton temps, d'accord? Hai, că m-am plictisit de voi. Da, deci probabil că voi alege echipa unde vom juca și voi pune capăt acestui episod. Deci o să jucăm la Leicester. Și... On dirait que cette famille, hein? Je trouve ça vraiment poétique. Bon allez, je vais vite me mettre au boulot et préparer la paperasse. Tu l'as bien mérité, Alex. Je n'ai jamais été aussi fier. Il a rejoint mon ancien club. Da, așa fac, când mă plictisesc, mă rog. Les Hunters reviennent en force, papy. Haideți, mă, poate apuc Et j'ai une autre bonne nouvelle. Il semblerait que ton copain Garrett et toi, vous ayez exactement les mêmes goûts en matière d'équipe. C'est pas vrai? Alors ça, c'est La mine un fantastique. episod nu va dura mai mult de 18-19 minute. Poate va fi unele excepții și va dura în jur de 20, dar oricum până în 25 de minute, nu mai mult. Continuăm. Antrenament. Da, nu facem. O să le fac eu cu camera și o să ne întâlnim episodul viitor, direct la un meci. Deci, dacă v-a plăcut acest episod și vreți în continuare episoade cu FIFA 17, fie în cariera cu Leicester, fie Alex Hunter, fie drafturi, fie Ultimate Team, lăsați like. Pentru cei care încă nu s-au abonat și nu de la acest video, abonați-vă și noi ne vedem data viitoare.